Salutatori, eu sunt Craft și azi facem o promovare serverului MK Adventure. Suntem alături de fondatorul serverului. Împreună cu moderator. Da, adică și eu. după cum vedeți, acest server este de Sky PvP. Așa, iar celelalte le aflăm chiar de la el. De fapt, ei. Spune-ne tot despre server. Tot ce... Avem Sky PvP. Minigame-uri în curând. Am început cu Sky PvP. Va urma Survival și, cum a spus și colegul meu, Minigame-uri. minigames-urile. Ce mai putem spune? Minigames-urile o să avem One in the Chamber, Hide and Seek, Block Hunt, Din câte știu eu, 1 vs 1. da, și cam același lucru. Nu este nicio diferență între Hide and Seek și Da. și cam atât. Vei adăuga mai multe locuri pe server? Dacă... Sloturile, dacă o să fie populat, o să ajungem să băgăm la 48 de sloturi. Așa, și dacă crește, adauge. Dacă ne crește populația pe server, o să Așa, ajungem să băgăm chiar și mai mult de 48. Exact. așa. Altceva care mai știi tu? Suntem Care e important? o comunitate în devenire, Așa, Minecraft Aventure. serverul e deschis, abia a fost deschis, acum câteva luni, o lună, două. De Așa, fapt, o lună și câteva zile. da, Au ce le ține minte. Mai spune și tu ceva? Să adaugi? Ce să dau? Păi... După cum a zis, nu, minigame-uri, sloturi adăugăm doar dacă o să fie populat, cu donații, chestii, trestii, dacă nu mai adăugăm noi din Așa. bani noștri, așa e. hai să mergem să văd donațiile. Unde sunteți jos? Nu, suntem sus, pe bune. E bun. Bun, hai să le arătăm spawn-ul. Aici e Kickstarter, decât că puteți să luați de aici kit-ul și e mult mai eficient să iei de aici Diamond. Ai mulți in the sky. Așa, aici este XP room-ul. Ce vreau să mai spun la minigames-uri, avem Block Party, care îl avem deja configurat. Mai trebuie doar adăugat. Mai trebuie doar adăugat și făcute arenele. Cam atât. Așa, hai mai vă arăt aici. Aici donații și genurile, aici sunt cei de la jail și aici sunt donațiile. După cum vedeți, admin 15 euro, moderator 10 euro, VIP 5 euro, helper 3 euro și flare 1 euro. Avem și Iar kiturile speciale, YouTuberul, kit Iron, kit Gold, Donor și kit Diamond. Și kit iron, nu? Kiturile astea reprezintă, cum să spun, niște kituri care să îi ajute la Sky Bătălii. PvP, în bătălii, da. Aha. PvP. PvP, exact. Corect. Cam atâta? Cred că da. Cred că cam Păi, atât. Veniți Eu am fost toți. CS, el a fost Devil, eu am iar fost acesta Craft. este MC Adventure. Așa. Noi vă așteptăm să intrați. Voi fi și eu pe aici pe server. O să mai intru. Și cam atâta cu această promovare. Noi ne vedem data viitoare. Bye, bye!